Montana ajuns și în prima zi a Crăciunului peste 4.000 de pompieri s-au aflat zilnic la datorie pentru asigurarea protecției și siguranței cetățenilor în cazul producerii unor situații de urgență. Numărul intervențiilor la care au participat efectivele inspectoratelor pentru situații de urgență a crescut cu 9% față de perioada Crăciunului din anul 2015, fiind înregistrate cu 190 de intervenții mai multe în acest an. În perioada 24-25 decembrie anul curent, la nivel național, au fost derulate 2.392 intervenții, salvatorii fiind solicitați la 203 misiuni de stingere a incendiilor, 2.036 de cazuri pentru acordarea primului ajutor medical, 17 misiuni de descarcerare, 20 pentru deblocare și salvare, precum și alte 116 intervenții în sprijinul comunităților. De asemenea, în cele două zile, 2.084 de persoane au fost asistate medical de către pompierii care încadrează echipele de prim ajutor medical, iar 27 de persoane au fost salvate din medii ostile vieții. Pentru asigurarea climatului de siguranță la nivelul comunității în această perioadă, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a dispus o serie de măsuri pentru eficientizarea misiunilor din domeniul de competență. În vederea reducerii riscului de apariție a unor evenimente nedorite, IGSU a dispus unităților subordonate intensificarea acțiunilor preventive în zonele cu aflux mare de persoane, precum și la unitățile turistice. Totodată, la nivelul inspectoratelor pentru situații de urgență, au fost suplimentate efectivele de intervenție pentru a putea răspunde într-un timp cât mai scurt la situațiile de urgență generate. În continuare, pompierii militari rămân mobilizați 24 de ore din 24, 7 zile din 7, pentru gestionarea operativă a situațiilor de urgență și acordarea primului ajutor medical specializat.